Da, uite, acolo începe zona adevărată. Zonă pietonală. Da. Orașului Plovdiv. Ne îndreptăm către zona pietonală, care este plină de terase cu oameni care vin din mare. Ce avem noi aici? Poate ne explică doamna profesoară ceva. Să ne documentăm. E forumul roman, o piață deschisă, un portal pe unde se intra pedestru, dar pe jos mergeau oamenii din Filipopolis, așa se numea Plovdivul, între secolul 1 și 5 după Hristos. Este cel mai mare și mai semnificativ complex arhitectural din orașul antic, cu o suprafață de aproximativ 200 de arii. Unități de măsură de pe vremea lor. Da. Sau de pe vremea noastră. Aria, super. Are. Din nou urme ale Imperiului Roman. Da. Civilizației romane. Orașului antic, Filipopolis. La vremea aceea, de fapt, e atestat documentar că Plovdivul este unul dintre cele mai vechi orașe din lume. Au descoperit urme ale civilizației dinainte de marile imperii, referindu-mă la Imperiul Grec și Roman, deci din Neolitic. Asta e o clădire mai oșiată. De ce aglomerat este la McDonald's? Apărie. De acolo o statuie pe care a filmat.
decorează cu spray. Maman mange de coupon là. Pravi, Polina, pravi. Aici se pare că este stadionul antic din secolul II după Hristos, cu o lungime de 240 de metri și o capacitate de 30.000 de spectatori. În orașul antic Filipopolis, actualul Plovdiv. Aceste locuri și, deși nu și-au impus credința, și-au construit lăcașe de cult unde să se roage. O floare între flori. Exact. Romanii și turci. Da? Și mai apoi ruși.